Vă invit pe dumneavoastră să vă ridicați. Să deschidem pentru seara aceasta, o seară pentru familii, la un text potrivit, Marcu, la capitolul 10, versetul 13 la 16. Marcu 10, 13 la 16. Haideți să ascultăm cu atenție cuvântul. I-au adus la Iisus niște copilași ca să se atingă de ei. Dar ucenicii au certat pe cei care îi aduceau. Când a văzut Iisus lucrul acesta, s-a mâniat și le-a zis: lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci împărăția lui Dumnezeu este a celor ca ei. Adevărat vă spun că oricine nu va primi împărăția lui Dumnezeu ca un copilaș, cu niciun chip nu va intra în ea. Apoi i-a luat în brațe și i-a binecuvântat, punându-și mâinile peste ei. Amin. Rămânem ridicați într-un duh de rugăciune și îngăduiți-mi să citesc pentru dumneavoastră, pentru noi toți, o rugăciune din cufărul istoriei, pentru mintea copiilor. Unde simțiți să spuneți amin, vă rog să spuneți amin. Doamne Iisuse, Dumnezeul nostru, luminează mințile copiilor noștri cu harul Tău. Tu care dai celor înțelepți înțelepciune și celor pricepuți pricepere, trimite peste ei Duhul Tău cel Sfânt, dătătorul înțelepciunii, al cunoștinței și al înțelegerii. Tu, Doamne, luminează-i și pe copiii noștri ca să învețe cele bine plăcute Ție și să se umple de cunoștința adevărului. Amin. Dă-le lor știință, pricepere, răbdare și chibzuință. Amin. Să nu primească ei cunoștințe pierzătoare de suflet, nici să învețe ce e urât Ție, Doamne. Fă-i ascultători față de dascălii lor, dascălii care învață cele bune și fă-i sârguincioși în îndeplinirea celor ce li s-au rânduit. Iar la vremea potrivită, Doamne, ajută-i să găsească locul în care să folosească cele pe care le-au învățat și să muncească spre binele lor și spre folosul aproapelui. Tu îi osândești pe cei care își îngroapă talanții, dar îi binecuvintezi pe cei care îi înmulțesc cu pricepere. Rânduiește-le Tu, Doamne, Cel ce rânduiești toate spre mântuire, unde să muncească, ce să muncească și cum să muncească. Dă-le lor, Doamne, spor în toată lucrarea cea bună și îi întărește în credință ca să Te mărturisească printr-o viețuire curată până în ultima clipă a vieții lor. Amin. Să ne așezăm. E o bucurie, dragii mei, să fim împreună și în această seară. Iată, se adună câteva întâlniri anul acesta de duminică seara, în care cu drag am răspuns invitației atunci când am putut. Nu facem în viață numai ce putem, dar și ce putem să binecuvinteze Dumnezeu. Și mă bucur ca și în această lună să mă fi putut face disponibil să fiu și să aduc încă un mesaj despre familie. Și acum voi lăsa impresia, după câteva întâlniri de felul acesta, că eu am predici numai despre familie, ceea ce nu e adevărat. Nu e adevărat. Dar trebuie să știți că predic cu drag despre familie, pentru că și eu sunt familist. Și mai trebuie să știți, cum cred că am mai spus eu printre altele, că nu fac regulă în casa nimănui, pentru că nici la mine în casă nu pot întotdeauna să fac regulă. Și atunci zic, nu fac în casa nimănui, eu doar spun, propun, îndemn și dinpreună cu îndemnurile și eu mă îndemn pe mine. Fie toate aceste rostiri ale mele aici, în acest context, spre zidirea bisericii și fie rostite cu drag și cu respect pentru familia fiecăruia de aici. Dragii mei, aduc înaintea dumneavoastră un mesaj pe care l-am intitulat Noi, copiii și Iisus. Noi, părinții, copiii și Iisus. Puteți să puneți și invers, Iisus, noi și copiii,
În ordinea în care doriți, eu i-am pus așa pentru că în textul acesta, care de obicei se citește la binecuvântări de copii, avem o întâlnire atât de gentilă, atât de caldă, probabil cel mai gentil gest pe care îl face Iisus potrivit Evangheliilor, în care Domnul Iisus ia în brațe niște copilași. Pe un braț ne imaginăm că i-a luat și apoi și-a pus brațul celălalt și i-a binecuvântat. Ca să înțelegem gestul lui Iisus săvârșit în secolul I, când Domnul a umblat pe pământ, trebuie să știm un detaliu istoric pe care vă rog să-l suportați ca la școală. Undeva după anul 600, probabil în anul 586 înainte de Hristos, a avut loc căderea Ierusalimului, prima cădere a lui. A avut loc ducerea în robie a regatului de sud, după ce în anul 722, adică cu ceva vreme înainte, fusese dus în robie regatul de nord, cunoscut ca și Israel, acesta de sud, cunoscut ca Iuda. În anul 586, cum vă spuneam, regatul de sud este dus în robie de către babilonieni, adică în Babilon, în imperiul cel mai puternic din toate punctele de vedere al acelor vremuri. Imperiu care înghițise, biruise imperiul anterior. Ajunși în Babilon, evreii n-au avut o viață atât de grea ca în alte exiluri. Au dus-o relativ bine. Și după 70 de ani, cum știm, pe vremea și sub conducerea lui Ezra și Nehemia, se vor întoarce cu acordul împăratului, ba chiar cu fonduri guvernamentale, cu sprijin, se vor întoarce înapoi în țară, o rămășiță, vor rezidi templu, respectiv Ierusalimul, și din nou va începe, nu-i așa, viața în Palestina, viața în țara lui Israel. Doar că, ajunși în exilul acela de 70 de ani, multe s-au schimbat în concepția și teologia iudaică. Bună oară, nu mai aveau templu. Dacă nu mai aveau templu pentru că fusese răduși departe, nu mai aveau jertfe. Dacă nu mai aveau templu și jertfe, nu mai aveau preoți și mari preoți, sau dacă îi aveau, nu mai puteau să-și exercite slujba. Au fost nevoiți să-și redefinească viața de credință și s-au întors spre tot ceea ce mai aveau. Știți ce mai aveau? Aveau scripturile, aveau Tora, aveau textul. Și deși priviseră spre text ca spre ceva slovă moartă, cum ai zice, în vreme ce vie era viața de la templu, vie era cântarea, vie era jertfa, acum întoarcerea lor spre text, spre Tora, era tot ce le-a mai rămas. Se pare că în exilul babilonian, deși nu avem dovezi arheologice, dar se pare, acolo s-a inventat acea instituție des întâlnită în Noul Testament, anume sinagoga. Iar sinagoga a fost o salvare pentru evrei. De aceea nu căutați sinagoga în Vechiul Testament, nu o veți găsi. Ea este în exil și după exil. Și ei iau sinagoga cu ei și o aduc în țara lui Israel și vor umple Palestina, chiar după ce vor zidi templu. Vor umple Palestina de sinagogi. În fine, unde am vrut să ajung, cred că am făcut un pic cam lung, soția îmi zice, vezi că faci introduceri cam lungi. Că întotdeauna cineva e cu ochii pe noi. Fiecare știe treaba asta. Vezi, zice că nu suntem așa interesați de atâta introduceri. Acum vă spun unde am vrut să ajung. În fruntea unei sinagogi era întotdeauna un om în vârstă, de obicei școlit și cu experiență și cu flair, cu flair, știți ce zic flair, cu o anumită carismă, cu barbă lungă. Mă, nu vă uitați unii la alții care avem barbă, care nu avem. Iar omul acesta a început să fie numit rabbi, adică învățătorule. Și un pic mai târziu să fie numit rabin. Iar acest iudaism rabinic, cu rădăcini în Babilon,
cu dezvoltare în perioada celui de-al doilea templu, perioada post-exilică, face ca întreaga religie a evreilor până în ziua de azi să se învârtă în principal în jurul figurii rabinului. Iar bătrânul sau rabinul care se învrednicea de cea mai mare cinste și care avea cea mai mare autoritate asupra comunității, avea printre îndatoriri și a asumat printre îndatoriri ca părinții să vină aceia care doresc la el, dar părinții doreau, și cu băieței în special care împlineau 12 ani, cam la vârsta aceea, să-i aducă la rabin, care rabinul făcea un moment solemn, cu public, cu martor, cu familie, cu lacrimi, cu, mă înțelegeți, cu bucurie, cu emoție, și în momentul acela zice că rabinul nu făcea altceva, nu ținea predică, doar își punea mâna pe creștetul copilului și rostea peste el, ce credeți? O binecuvântare. Pe cum ne apropiem de secolul I, deja s-au păstrat câteva binecuvântări în istoriile și în documentele evreiești și le-am citit, sunt superbe. Momentul acela era primul moment religios pentru un copil evreu la 12 ani. Dacă dumneavoastră veți face acum o legătură între Iisus în templu la 12 ani și ce vă spun eu acum, dragii mei, legătura e corectă, ați făcut o legătură corectă. De obicei știu că nu le faceți corecte, dar asta e corectă. Asta e corectă. Încurajați-vă cu asta. Nu știm când ne mai întâlnim cu așa ceva. În secolul I, în timpul Domnului Iisus, toți părinții evrei, când ajungea băiatul la 12 ani, poate și fetele, dar băiatul cu precădere într-o cultură patriarhală, într-o lume a bărbaților, băiatul era dus și se credea foarte mult în momentul acela de binecuvântare. Este similar cu ceea ce facem noi cu copiii când îi aducem la binecuvântare. Și acum, pasajul acesta este cu atâta mai interesant și mai curios, mai spectaculos, cu cât niște părinți nu mai au răbdare ca să împlinească pruncii aceia câți ani? 12 ani. Înțelegeți care e miza acestui text, ce l-am tot auzit pe la binecuvântări de copii? Miza este că niște părinți, anonimi, nu li se dă numele, o iau înaintea timpului, o iau înaintea regulilor, parcă sar peste reguli, parcă ard ce? Etapele. Și își iau copiii în brațe, că bănuim că erau copii de luat în brațe, adică încă mititei, cum îi aducem noi la binecuvântare, își iau copiii în brațe și se duc cu copiii, nu la rabin, cum era obiceiul, cum era datina, cum era rânduiala de secole, ci duc copiii la cine? La Iisus. Atât de rar predicăm despre părinții aceștia, în seara aceasta le facem dreptate. Acești părinți, despre ei putem să spunem trei lucruri întreagăt, rapid. În primul rând, au fost părinți întreprinzători, pentru că au luat-o înainte, n-au mai stat până la 12, au zis, vrem să aducem peste copii binecuvântarea mai devreme. Pentru că niciun copil nu e prea mic să-l binecuvinteze Dumnezeu. Pentru că niciun copil nu e prea neajutorat ca mâna bună și nevăzută a Domnului să ia copilul acela și să-l poarte până la adâncile lui bătrâneți. Îi iubesc pe părinții aceștia și îi apreciez și dinpreună toți îi apreciem când înțelegem miza acestui text, că ei au luat-o înainte, adică au fost atât de întreprinzători, au făcut din binecuvântarea copiilor lor o prioritate într-o lume a adulților, nu a copiilor. Spre deosebire de secolul nostru, în secolul I, accentul nu cădea pe copii, ci accentul cădea pe adulți, mai ales că mortalitatea infantilă era de peste 50% în secolul I. Adică din 10 copii într-o casă, dacă rămâneai cu 4, te considerai fericit. 4. De obicei rămâneai cu mai puțin de 4. Și se stingeau în primii 10 ani. În primii 10 ani. Nu mă întrebați din ce motive, știți deja. Nu era igienă, nu era medicină. Oricât de rău vorbim de medicină astăzi, fiecare vorbim de rău, medicină.
să recunoaștem că datorită ei și a dușului zilnic ne-am prelungit viața. Speranța de viață a crescut enorm, s-a dublat în raport cu antichitatea. Am trecut deja de a dubla speranța de viață. Așa că ni s-au dat niște ani în plus. În plus, auzi cum am zis. Ar trebui să ne întrebăm ce facem cu anii aceia. Ce facem cu ei? Părinții aceștia nu erau doar întreprinzători. Mai puteți adăuga? Erau încrezători. Vreau să mă explic. Erau încrezători că Iisus, care era numit și el rabi, doar că el nu era din rândurile lor, doar că nu trecuse în mod tipic prin clasele sau prin pregătirea celorlalți, nu umblase la școlile lor, acest rabi atipic, despre care oamenii aveau păreri cum împărțite și lucrurile nu s-au schimbat nici astăzi, ei totuși erau încrezători că binecuvântarea acestui rabi numit Iisus e la fel de valabilă, cel puțin la fel de valabilă ca binecuvântarea unui rabin obișnuit. Ba eu cred că erau atât de încrezători încât, dragii mei, ei în sufletul lor aveau convingerea că binecuvântarea dată de Iisus ca Fiul al lui Dumnezeu e superioară, e unică. Ei parcă știau versetul acela care noi deja îl știm, că ce binecuvintează Dumnezeu rămâne binecuvântat. Ce părinți! Să mai spunem un lucru despre ei. Erau cutezători. Ați auzit bine, cutezători, curajoși, pentru că întâmpină un incident despre care sigur că știm. Zice că atunci când au venit cu copilașii la Iisus, cineva din anturajul lui Iisus, care cunoștea regulile, care cunoșteau tradițiile, zice că au făcut loc, au făcut un culoar și au zis, vin copii, vin copii. La dumneavoastră cum e când vin copiii să cânte în biserică? Toți facem loc. Mă uit și la noi, că uneori îi aducem de la școala duminicală, îi coborâm de prin săl și e bine să îi mai coborâm de pe acolo, să mai vină și ei în biserică, să mai respire aerul ăsta. Mă refer la aia micuți, da? Și îi coborâm și apoi se împiedică și se ridică și... Și eu mă uit peste biserică în timp ce ei cântă și apoi să vedeți părinții, părinții ca părinții, dar să vedeți bunicii cum se ridică în picioare. Să-i vedeți cum își potrivesc telefoanele, ținând telefonul invers. Ce contează? Doar îl prinde pe nepoțel, pe nepoțică. Să vedeți ce zâmbet, să vedeți ce atitudine. Și după ei mă ridic eu la predică și nu se mai ridică nimeni în picioare. Dar zice că merită să suporți predica numai pentru momentul ăla dinainte. Merită să o suporți. Merită. Astăzi, când e vorba de copii, nu știm cum le face loc. Vin sărbătorile de iarnă, deja am pus bani deoparte, toate bisericile, să le facem cadouri. Le fac părinții, dar de la biserică. E altceva. Toate sunt mai bune de la biserică. Pe vremea aceea, diametral opus, copiii nu erau în prim plan, erau adulții. Și priviți, vă rog, acești părinți vin cu pruncii lor la Domnul și zice că ucenicii ce au făcut? I-a oprit. De ce i-a oprit? Acum ar trebui să știți răspunsul, că introducerea am făcut-o destul de lungă. De ce? Acum vom înțelege gestul ucenicilor, vă rog, vom înțelege, nu-i judecăm aspru nici pe ei. Ei au zis nu, i-au întors din drum și probabil le-a spus părinților cuvinte de felul acesta. Plecați înapoi și veniți peste 12 ani. De ei parcă știau că mesianitatea lui Iisus nu va ține decât vreo 3 ani, așa că nu-i vreme de amânat. Ucenicii i-au întors din drum, nu pentru că erau răi, ucenicii nu erau răi, mă înțelegeți, nu erau oameni răi, ci din cauza că nu era conform ritualului, conform regulii. Și ce să caute copiii dacă nu s-a mai întâmplat așa ceva secole la rând? De obicei, adulții sunt destul de legați de reguli, de cutume, de obicei, sau nu e așa? Eu nu dau exemplu pe nimeni, eu la mine mă gândesc. Am văzut că de la un an la altul și s-ar putea să fiu tot așa, mai rău să fiu. Nu prea mai vreau să schimb nimic. Vreau să mă duc numai pe unde am mai umblat, vreau să fac ce am mai făcut, vreau să cunosc numai ce am cunoscut, nu prea vreau să-mi extind cercul de prieteni, vreau să mi-i păstrez, mă înțelegeți? Vreau,
ține de vârstă. Nu prea mai ai timp să deschizi multe orizonturi după o vârstă, ci pur și simplu vrei să conservi. Așa erau ucenicii. Ucenicii au spus nu, să nu vină, pentru că nu s-a mai întâmplat, pentru că nu-i vârsta, nu-i potrivit, nici nu știm ce să facem noi în acest context. Și totuși părinții vin, frumoși și curajoși părinți. Fie ca în duhul lor să fim noi toți părinții de aici. Și nimic să nu ne împiedice când e vorba să-i ducem pe copii la Hristos. Și între copiii noștri și Hristos să nu fie nicio piedică, iar dacă este, să o depășim cum ei au depășit-o. Există trei mișcări ale textului, sugerate de text, trei mișcări care stau sub acest titlu pe care l-am oferit în această seară, Noi, copiii și Iisus. Aș vrea să vi le expun pe scurt. Primul pas sau prima mișcare o numim aducând copiii la Iisus. Pur și simplu ce au făcut ei. Luând copiii noștri la propriu și la figurat și ducându-i la Iisus. Aducând copiii la Iisus, spre deosebire de vremea aceea, pentru noi ca părinți este un pic mai dificil din cauza că Iisus nu mai este întrupat, nu mai este în trup, nu se mai află undeva ca să știm unde se află și să parcurgem kilometri, drumul și să ajungem cu ei în sfârșit în proximitatea lui Iisus. Și pentru că Iisus nu mai este fizic undeva, devine un pic mai greu să-i ducem la Iisus, pentru că acum unde e Domnul? Unde e Domnul? Desigur, nu vă spun o noutate și nu vreau să insist, e o chestie un pic dogmatică și poate fi plictisitoare. Dar vă rog să rețineți acest detaliu, să vi-l aduceți aminte. Evident că ne bucurăm de întruparea Mântuitorului, evident că citim cu multă plăcere și atenție toate întâmplările relatate în Evanghelii din timpul vieții pământești a Domnului Iisus. Dar când Iisus a fost pe pământ, El a fost accesibil doar unui număr limitat de oameni. A fost circumcis în spațiu și în timp. Pe când după înălțarea la cer, știți de ce s-a înălțat la cer? Nu ca să ne părăsească, s-a înălțat ca de acolo în chip nevăzut să fie al tuturor. Sigur că știți, dar merită să ne mai amintim. La înălțare când predicăm, n-ar trebui să predicăm cu tristețe. Ce ar trebui să spunem mereu fraților, an de an, la sărbătoarea înălțării, frați și surori, să nu ne întristăm, a plecat ca să fie a tuturor. Ca să poată, printr-o legătură nevăzută, să se conecteze cu fiecare și mai ales fiecare să se conecteze cu El. Aducând copiii la Iisus, o putem face pe o singură cale, pe care deja o știm, o avem în inimă, chiar dacă acum nu ne dăm seama de ea, o cale pe care deja o practicăm ca părinți, fără să știm, poate fără să ne fi învățat cineva. Iar modul în care un părinte își duce copilul la Iisus este prin rugăciune. Actul prin care. Evident, rugăciune făcută cu credință, cu nădejde. Dar actul, calea prin care noi luăm copiii să-i ducem la Iisus, pentru că nu mai putem face fizic, să-i punem fizic în brațele Domnului, îi luăm și îi ducem prin rugăciune. Este adevărat cuvântul care zice că un copil, fiecare copil, e o cauză de rugăciune? Da, este adevărat. Că e suficient să apară un copil pe lume, și cel puțin doi oameni mari, adică părinții, cel puțin, se roagă deja pentru el. Pentru că modul în care îl duci pe copilul tău la Iisus, eu pe al meu, pe ai mei, fiecare, este pe calea rugăciunii, iar rugăciunea unui părinte cunoaște trei ipostaze, trei periodizări, dacă îmi dați voie. În primul rând, părintele începe să se roage pentru copilul lui încă nenăscut, deci încă nenăscut, încă înainte, nu înainte de naștere, merg mai în spate, înainte de concepție, înainte ca să se zămislească în burtica mamei. Îngăduiți-mi să merg până la rădăcină. În toate tradițiile creștine, deci în tradiția penticostală și evanghelică, dar mai mult în tradiția ortodoxă și catolică, unde putem face verificări, că acolo sunt rugăciunile scrise, deci putem să verificăm. La noi nu se poate verifica, că fiecare păstor se roagă liber. E atâta libertate că aproape îți vine să te ții de ceva. Sunt
Sunt tradiții unde nu e așa multă libertate, ceea ce vă rog să vedeți că e de bine, dar să reflectați la asta. Să reflectați. Eu am umblat și prin textele acelea, să vedem cum sună rugăciunile pentru miri, pentru la cununie. Și am văzut în rugăciunile lor, și am văzut între a noastre, și am văzut în rugăciunile mele, când mă rog pentru câte un cuplu de miri, că apare în rugăciune, pe lângă alte petiții, alte cereri și binecuvântări, apare și expresia aceasta, și dacă le vei da, Doamne, ce? Copii. Dă-le copii sănătoși, dă-le copii cu minți, dă-le copii care să rămână pe cale. Ajută-i pe ei să fie părinți buni și când ne rugăm să-i unim în legătura lor conjugală, noi deja vedem în ei virtual, sigur, încă nu e nimic, dar vedem în ei deja ce? Părinți. Părinți. Copiii sunt în rugăciunile părinților, încă din ziua cununiei lor. Doi soți care încă nu au copii, dar pentru că sunt soți responsabili, pentru că se iubesc, pentru că își doresc, pentru că știu că așa e împlinită o familie, așa este binecuvântat omul, ei deja se vor ruga pentru copii și copilul este în rugăciune înainte de zămislire. Apoi după ce se zămislește și începe el să se vadă și se duce mămica la ecograf, că acum totul e științific, și când face prima poză, nu-i color, prima poză ați văzut că e alb-negru, sepia. Când face prima poză la băiețel sau la fetiță, ce este el sau ea? Când face prima poză, păi poza aceea e ținută cu emoție, cu emoție și de acolo le zâmbește cineva. Nici nu știi, zâmbește sau plânge. Vei afla mai târziu. Unii sunt așa de entuziasmați și sub presiunea social media, deja pun poza aceea pe... Mi se pare un pic cam mult, da? Am văzut asemenea poze. Dar de bucurie. Măi, de bucurie faci și multe prostii câteodată. Nu trebuie să fii amărât. Când ești necăjit, faci prostii, dar și când ești foarte bucuros. Nu-i bine să fii nici pe o extremă, nici pe alta. Păi repede cu poza pe... Atâta bucurie. Asta ca asta, dar întreg numai câteva luni de sarcină și copilul începe să... miște și să-l vezi pe tăticul, cum pune el urechea, cum ascultă, cum îi șoptește, parcă mi-a zis ceva. De obicei de acolo, din burtica mamei, băiețelul sau fetița spune tăticului, du-te la lucru și lucrează. Era să zic ca în poezia lui Eminescu, du-te la război, pentru țară mori, da? Ceva de genul, adică... Care părinți care așteaptă un copil 9 luni, nu? Perioada aceea. Pe măsură ce vin lunile, ce trec lunile și se apropie venirea copilului, se roagă mai mult și mai mult pentru copil. Și copilul încă nu s-a născut, dar se roagă să fie bine și nu se tem, va fi bine, nu va fi bine și control și tot ce trebuie. Și de obicei, în majoritatea cazurilor, e bine că bun e Dumnezeu. Și că El e pro-viață. El e pro-viață. Ne rugăm pentru copii așadar, îi aducem la Iisus înainte să se nască. Apoi, a doua etapă, a doua periodizare, este că ne rugăm pentru copii în timpul vieții noastre, presupunând că în chip firesc noi ne vom duce întâi din lumea asta și apoi ei, așa ar trebui să fie, și atunci de-a lungul vieții noastre ne rugăm ani, zeci de ani pentru copil și oricât de mare devine copilul nostru, ba chiar uneori se căsătorește la un moment dat, nu? Și devine el cu copil, el 40 de ani, 50 de ani, dacă eu trăiesc, el e pentru mine ce? Copilul meu. Sigur că el va avea grijă să-mi spună pe la 18 ani, cum și ai noștri mi-au spus, să nu mai îmi zici, mi-a zis fata noastră, fetița noastră, să nu mai zici fetița. Dar păi zic, nu ești a noastră, ba da, dar nu sunt fetița. Sunt fata voastră, sunt domnișoară. Și adevărul că așa și era și este. Eu m-am prins mai greu. Și băiatul a zis, să nu mai îmi zici băiețelul, băiețelul meu, nu m-a mai prezentat așa. Dar nu ești al meu, ba da, dar nu sunt băiețelul. Pentru că, vedeți, așa am fost și eu, m-am gândit. Trec
trec anii, ei se fac mari, se fac tineri adulți, se fac adulți în toată puterea cuvântului, își asumă responsabilități. Dar, iubiți părinți, spunem asta și ca nostalgie, și ca prilej de a ne încălzi inimile și de a ne încuraja. Orice ar face ei, bine sau rău, fie că sunt departe sau aproape, oriunde ar fi, oricum ar fi, noi nu contenim să ne rugăm pentru ei. Și ei sunt în rugăciunile noastre. Și uneori ca părinți știm toți asta, parcă ne rugăm prea puțin pentru noi, dar nu uităm să ne rugăm pentru ei. Părinții sunt așadar mijlocitori învederați ai copiilor lor. Ei împlinesc cuvântul Mântuitorului care, urcând drumul Calvarului și auzind în spatele lui plânset și bocet din partea femeilor care îl urmau, se întoarce spre ele și le spune: nu mă plângeți pe mine, ci plângeți-vă pe voi și copiii voștri. Se pare că trebuie să ai lacrimi pentru tine și pentru copii, dar un părinte are. Și cu cât copilul e mai neascultător, mai răzvrătit, cu cât e cu cerbicea mai tare, cu cât se împietrește mai mult, cu cât merge mai departe și e mai risipitor într-un fel sau altul, cu atât lacrimile părintelui sunt mai fierbinți, mai multe, și pe toate le primește Dumnezeu. Pe cum el nu se mai roagă câte unul, nu se mai roagă, sau o vreme nu se mai roagă, pe cum nu se, părintele simte și se roagă mai mult pentru el. Părintele devine un Iov de la începutul cărții, care, știind că ai lui copii, din prea multă bunăstare și pentru că de toate aveau, dădeau rând pe rând câte o petrecere, câte un ospăț. Zice că după fiecare ospăț, Iov postea și se ruga, zicând: poate eu n-am fost acolo. Ei sunt mari de acum, poate că au supărat pe Dumnezeu. Eu postez și mă rog și te rog, Doamne, iartă-i pe ei pentru postul meu, pentru rugăciunea mea. Are putere rugăciunea unui părinte? Chiar când nu vedem efectul imediat, are putere. Pentru că Dumnezeu e părinte, Dumnezeu e de partea părinților, dar și a copiilor, dar întâi a părinților, că doar întâi a tatălui, apoi a fiului, așa spun eu la fiul meu. Și lui se pare că e prea dogmatic. Bă, da, așa îi, întâi a tatălui, apoi a fiului. Nu se poate invers, nu se poate. Și în fine, ultima periodizare a rugăciunii este că în ultimele clipe conștiente ale unui părinte în vârstă, slăbit, pe patul de moarte, muribund, părinte muribund, la senectute, da? La senectute. Se pare că, statistic vorbind, în ultimele momente conștiente, părintele se roagă, evident, un creștin se roagă, bun. Dar se pare că nu se mai roagă pentru el. Deja el e liniștit, e gata de plecare. Pe buzele lui, abia perceptibil, în ultimele lui rugăciuni, sunt pomeniți copiii, nepoții, dacă sunt strănepoții, toți urmașii. Plecăm din lumea aceasta cu ei pe buze în rugăciune. Nu vreau să vă întristez, nu vreau să fiu patetic, vom trece repede peste asta, repede. Dar e bine să știm că în momentul în care avem copil sau copii, ne legăm viața într-atât de mult de ei și îi purtăm spre Hristos cu ajutorul rugăciunii, mai mult decât cu cea a sfaturilor, a regulilor, care numai pentru o vreme le putem aplica, dar îi purtăm cu ajutorul rugăciunii până în ultimul moment și când plecăm de aici, cu ei pe buze plecăm. Și dacă nu ne asculta Dumnezeu toată viața, cred că măcar acele ultime rugăciuni le ascultă Dumnezeu. Căci Dumnezeu e al părinților, dar și al copiilor. Doi. Al doilea pas, a doua mișcare, este aducându-L pe Iisus la cine? La copii. Prima mișcare a fost ducându-i pe copii la Iisus, acum invers, să-L aduci pe Iisus la copii. Și acum vom zice, cum să-L aduci, frate? Că doar Domnul nu se mai întrupează a doua oară, cum nu L-ai aduce și în casa ta? De aceea avem cântarea aceea, vino și în casa mea. Îmi place să cred că acea cântare a fost compusă de o femeie, nu de un bărbat.
că dacă era compusă de un bărbat, era vino și în firma mea. Dar femeia, mama, știi, adică legată de casă, care e ca melcul, și când pleacă cu casa în spate, pleacă. Și la propriu, și la figurat, și în concediu, și când facem câte un city break din ăla, sau cum îi mai zice, numai noi doi, vreau să zic, văd-o la mine, și așa am auzit că e la toți. Lăsăm copiii în bună rânduială, acum oricum sunt mari, dar zic, când erau mai mici, îi lăsam în bună rânduială, totul era, vă dați seama că îi lăsam cu, tot, cu de toate, și cu cine trebuie, și nu ajungeam până când să dea telefon, dar lasă, i-am zis. Cum să-i lăsăm? Hai să vedem cum. Oare ar fi bine? Bine. Acum noi, ce noi? Că pruncii întâi. Așa e mama. De aceea ea a compus cântarea asta. Și cântarea asta, noi o cântăm cu toții, dar numai mamele știu să o cânte cu adevărat. Da? Soțiile noastre. Noi cântăm de frica lor, stăm lângă ele și noi cântăm. Dar ele știu, vino și în casa mea, că ele știu, poartă tot, nu? Toate bucuriile și necazurile din casă. Ele. Doar o soție și o mamă credincioasă se bucură pe jumătate când în alte case e pace și armonie, când alți prunci sunt cuminți și vin la biserică. Se bucură pe jumătate. Dar ca să se bucure de plin, vrea să fie și în casa ei și pruncii ei să fie la biserică. Și alții cântă în față, așa ei să cânte în față, nu într-un sens brutal, ci în sensul să se califice să cânte în față. Și asta cum simte o mamă, tata nu simte, nu pentru că e nesimțitor, ci pentru că tata se ia cu tot felul de treburi de ale vieții. Și mai uită pentru moment, dar mama, mama. Cum adică aducându-L pe Iisus la copii? Dacă pe copii am dus la Domnul prin rugăciune, atunci pe Domnul îl aducem la copii prin educație. Prin educație. Și iată cum educația devine modalitatea prin care Dumnezeul cel nevăzut coboară la copiii noștri, se atinge de copiii noștri, nu? Cumva îi coordonează pe copiii noștri, îi crește într-un fel pe copiii noștri. Și despre educație multe se pot spune, eu aleg să spun și aici trei lucruri, tot așa pornind de la premiza că îl aducem pe Iisus la copii prin educație. În primul rând, cred că în tot procesul acesta educațional este important ca de mici să imprimăm în mintea copiilor noștri prezența lui Dumnezeu sau prezența nevăzută a lui Dumnezeu în casa noastră. Ei ar trebui să învețe de mici, atâta cât pricep ei, că Dumnezeu nu e numai la biserică și pe întreg pământul, ci Dumnezeu cu prioritate l-am invitat să fie stăpân, domn, o prezență nevăzută, ați văzut cum am spus, nevăzută, de aceea trebuie să educăm mult că e nevăzută, o prezență nevăzută unde? În casa noastră. Și așa ar trebui să vorbim ca și părinți în prezența copiilor și să ne comportăm ca ei să crească cu această conștiență că noi nu-L vedem pe Dumnezeu, dar El, oare ce vreau să spun, El ne vede. Noi nu-L vedem niciodată, dar El ne vede. Ziceți cuvântul, totdeauna. Pentru un adult care crede, deja e ceva uzual. Pentru un copil e o bătălie. El în părinți crede pentru că îi vede. În frățiori crede că îi vede. În obiecte crede, le vede. Dar să creadă într-o prezență invizibilă, nevăzută, ani ne iau. Ani are nevoie un copil ca să îi se pună în minte mereu și mereu că în casa noastră este o prezență nevăzută care ne obligă la un anumit comportament, la o anumită atitudine, la o anumită relație, care nu ne permite orice sau noi nu ne permitem orice în prezența Lui. Și Domnul e aici, și Domnul e martor, și Domnul e prezent, și Domnul ne dă somn liniștit, și Domnul ne dă sănătate, Domnul ne dă mâncare, Domnul. Dragi părinți, mai ales aceia cu copii încă mici, nu vă sfiiți, puneți-L pe Domnul cu adevărat în limbajul vostru, în educația voastră. Educație în sens creștin, diferită de o educație laică, este mai mult decât regulile, de altfel foarte necesare, mai mult decât toate detaliile acestea educaționale raportate la vârstă, e important ca să imprimăm în mintea lor că noi operăm cu această prezență-absență, știți? Prezență, în același timp absență pentru simțuri. Și noi nu-L vedem, dar El este.
Îmi vine să mă întreb retoric, oare El este în casele noastre? Aș vrea să afirm în contextul acestei seri, nu o luați ca o afirmație, cum să zic, exagerată. E în contextul serii, a mesajului. Cred că Domnul întâi este al casei și apoi El este al bisericii, în sensul a bisericii ca și, știți, spațiu în care ne adunăm. Cred că îl aducem cu noi de acasă, ca să-l avem aici. De aceea e aproape incorrectă acea rugăciune pe care o facem în mod tradițional. Ne rugăm ca Domnul să vină aici. Mă gândesc că El este aici pentru că L-am adus. Știți ce zic L-am adus? Nu că El nu... Dar conștientizăm. L-am luat cu noi. Și când plecăm de aici, Îl ducem acasă cu noi. Îi ducem pe copii la Iisus nu doar prin prezență, ci Iisus devine modelul de comportament pentru copiii noștri. Avem grijă să învățăm, mai ales după ce încep să meargă la școală și ei sunt mai deschiși educațional și prind deja regulile, prind principiile și e perioada aceea bună de impact educațional maxim. Începem să învățăm că modelul suprem nu e mama, nu e tata, pentru că ei încet, încet vor vedea slăbiciuni și în mama și în tata. Nu credeți că vor vedea? Ei nu vă spun o vreme, dar după ce se fac mari, mai mărișori, ei prind curaj și spun că generația asta a pruncilor noștri și a celor care se nasc de acum e generația care vorbește. Noi eram generația care gândește. Dar chiar așa cam era, să știți. Noi gândeam mult și vorbeam puțin, mă, nu îndrăzneam să vorbim cu ai noștri. La ăștia invers. Ăștia vorbesc mult, dar mai departe nu vă spun. Ăștia vorbesc, ăștia totul spun. Bă, într-un fel e bine. Lasă, frate, că e mai bine să fie deschiși. Ăștia sunt foarte deschiși. Și nu va trece multă vreme până veți vedea, veți auzi de la copiii dumneavoastră, minunați de altfel, tot felul de slăbiciuni care au remarcat ei, ba chiar niște chestii de relație între dumneavoastră ca soți. Adică ei se ocupă cu lucruri înalte pentru ei. Dacă nu ești atent, imediat ai un consilier la tine acasă. Și nu trece multă vreme, văzut am cu ai mei, că acum am parcurs toate perioadele, nu trece multă vreme până spune, tati, tu asta nu poți să o înțelegi, nu înțelegi. Eu care mă străduie să înțeleg. Ce nu înțelegi? Nu-i mai așa, asta e altfel. După ce împliniră 18 ani ai noștri, fiecare mi-a spus în felul lui cu respect, că asta e inclus în program, dar mi-a spus că de acum și noi trebuie să avem în casă o opinie. Și opinia noastră contează. Așa mi-a spus-o, de imediat am reacționat, da, contează, dar zic, și a mea contează. Mi se părea că a mea acum nu mai contează. Dar ei n-au spus treaba asta, nu m-au spus că a lor și a lor contează. Și acum toate discuțiile sunt mult mai complicate decât pe vremuri. Când spuneam, facem așa, ce facem așa? Discutăm? Totul se discută până la epuizare. Nu epuizarea subiectului, ci epuizarea subiecților. Ne reîntrunim după ce ne odihnim, un somn bun. Ce vreau să spun cu toate acestea este că, da, noi suntem modele pentru copiii noștri și e normal, ei au nevoie de modele, iar primele modele, primii antrenori, nu? Sunt părinții pentru ei, evident, și e corect. Doar că noi, ca părinți, dacă vrem să facem o educație creștinească, mereu le vom spune, prin cuvinte și gesturi, că modelul suprem pentru ei, ca și pentru noi, e Hristos. Și că atunci când vor fi dezamăgiți de noi, ca părinți, și ne străduim să nu-i dezamăgim, dar când vom fi dezamăgiți, că orice om e dezamăgit de un alt om, să ridice privirea mai sus, să facă un exercițiu, să facă o forțare și să se uite la Hristos. Hristosul din Evanghelie, Hristosul din Scriptură, Hristosul Bisericii. Deci, nu numai prezență, ci Hristos devine model, model de comportament și, în fine, poate cea mai înaltă treaptă a educației creștine, care cu adevărat îl aduce pe Iisus la copii, pe lângă prezență și model, este închinare. Să-i putem determina, nu doar să trăiască creștinismul în norma lui, în moralitatea lui, nu doar atât, ci să devină pe măsură ce cresc și se botează și se angajează personal, să devină adevărați închinători ai lui Dumnezeu. Și să aibă cu Hristos o relație de închinare, nu doar că îl iau ca model, mă înțelegeți, ci o relație caldă, profundă.
Pentru asta, să nu obosim să ne rugăm cu ei, să nu obosim să cântăm cu ei, să nu obosim să-i ascultăm cu toate ale lor, mai mult sau mai puțin puierile, să nu obosim să-i ajutăm, să-i întrebăm despre ce simt ei în biserică, despre ce simt ei când se roagă, despre cum i-a atins cântarea aceea sau nu i-a atins, sau dacă un mesaj, sau dacă un predicator, sau dacă o ocazie, mă înțelegeți? La adolescență, să fiți pregătiți să le ascultați criticile. Sunt perioade în viața lor, perioade în care nimic nu e bun, în care nimic nu se conformează, în care nimic nu-i atinge. Sunt parcă atât de reci, atât de distanți, atât de... Nici nu știi ce îi poate mișca. Se pare că nimic nu-i mai poate mișca. Să facem tot ce ține de noi, ca nu doar să accepte, să creadă în Dumnezeu și să ia un model moral, și să aibă inimile fierbinți pentru Domnul, plin de pasiune pentru Hristos. În felul acesta îl aducem pe Iisus la copii. Și este mai mult decât să rămână mulțumesc frumos, educație. Este mai mult decât rugăciune de dimineață și de seară care e inclusă în programul familiei. Este mai mult decât duminică dimineața și seara ne îmbrăcăm și mergem la biserică. E mai mult decât atât. Ei devin închinători, se autocenzurează. Ei, e de la ei, e din interior. Și ce bucurie, ce educație, nu? Ce impact, ce finalitate educației, să ne ajute Dumnezeu. Al treilea pas și ultimul este... mergând împreună, mă refer părinți și copii, mergând împreună cu Iisus. E faza finală, e faza maximă, în care copiii s-au făcut mari și în care nu mai putem să avem asupra lor un impact educațional, pentru că, nu-i așa, în preajma vârstei de 18 ani și mai ales după aceea, nu mai pot să-i chem la raport, iar dacă nu știți că e așa, vă spun eu că e așa. Nu mai poți să-i chem la raport, că îi chem, ei vin, ca noștri vin, că i-am învățat să vină și așa, ei vin, dar mai rău numai nervi îți faci, numai nervi, că ei, când îi chem, pun carul în pietre și în loc să poarte cu tine un dialog, te scot din toate, că dacă m-ați vedea, atunci nu m-ați mai chema să predic. Clar, ar fi ultima predică, frate, chemăm pe altul. Normal, că m-ați vedea atunci cât îți e duhovnicesc. Când îl chem să... Aia-i amintire, aia nu mai funcționează. Mă refer la acea vârstă când aceea nu mai funcționează și altele asemenea. Acum știți ce am văzut că funcționează? Când el, mă, sau ea, ei au chef. Au chef ei să vorbească cu mine, să mă întrebe, au ei o curiozitate. Atunci zice că trebuie, și dacă ești obosit, să nu mai fii obosit. Atunci și dacă n-ai lumină, să ai lumină. Și atunci repede cu el, îl duc câteodată sau o duc 10 minute cu mașina. Vorbesc uneori cu el în 10 minute, cădem pe niște adâncimi de subiecte și toată ziua acasă n-am vorbit deloc, numai ne-am frecat unul de altul. Și în 10 minute ajungem la subiecte adânci, mari, nu exagerez, în 10 minute, că îmi pare rău că trece. Și mai vreau, dar nu mai vrea el. Degeaba mai vrei. S-a terminat. E ca și cum ai un singur glonț pe țeavă. Nu. Dacă l-ai ratat, deja ai pușcă, știi? Dacă ai ratat. În perioada aceasta ne-a mai rămas un singur lucru. Ne-a mai rămas să mergem noi împreună cu ei așa cum sunt, mai șchiopătând ei, mai șchiopătând noi, că doar nici noi suntem perfecți, să mergem cu Iisus. Și dacă la prima am zis rugăciune, la a doua am zis educație, la a treia zicem părtășie. Că nu-i lucru mai frumos decât să ajungem frați de credință cu copiii noștri. Nu-i lucru mai înălțător decât să ajung să postesc împreună cu copiii mei, să mă rog împreună cu ei, și dacă nu în fiecare zi, că ne tot ducem care pe unde, dar să fim în duhul rugăciunii, să fim în duhul postirii, să fim în această părtășie în biserică, poate nu în aceeași biserică, dar oriunde am fi, să fim în părtășie aceasta unii cu alții și dinpreună cu Hristos. Să avem un limbaj comun, să împărtășim experiențe.
Să ajungem la prietenie, prietenia cere maturitate, deci poți fi prieten cu copilul tău după ce și el va fi atins o maturitate. Prietenia nu este pentru imaturi, pentru copii, mă înțelegeți, cu copiii. Dar când el atinge o maturitate, întotdeauna prietenia are legătură cu maturitatea, cum libertatea are legătură cu maturitatea, nu libertate fără maturitate. Și când și el a atins, când el e mare de acum, când e student, când s-a îndrăgostit, când umblă să se însoare, să se mărite, momente grele pentru părinți. Noi n-am ajuns încă acolo. Dar mă tot previn ăștia care au trecut pe acolo, mai ales că și tată de fată. Mi-a zis un prieten, să-mi iertați expresia, dar așa mi-a zis el, prietenul. O să zic, măi, o să vezi tu ce pățești. Bă, dar ce pățești, măi, când se întâmplă să vină un băiat și să-ți o ia? După toate o rânduielile și băiatul cum se cade. Băiat minunat, nu ne imaginăm drame. O să vezi ce pățești. Și l-am întrebat, mă, ce pățești, mă, că atâta vă tot plângeți, atâta... Vreți să spun ce mi-a zis? Să vă spun. O să-ți plângi ca un câine. Apoi zic, cum plângi un câine? Mă, se ascunde să nu-l vadă nimeni. Nu, se duce în capătul curții și plânge. Și plânge să nu te vadă nevasta, că ți-i rușine e. Așa m-a prevenit. Și te dai tu mare acum. Dar o să vezi tu atunci. Și toate-s bune, toate-s bune. Și acum eu mă întorc și zic, dacă firescul vieții face ca ei să-și ia zborul, firescul vieții, dacă oricum nu-i vom mai avea cum i-am avut niciodată, nu-i vom mai avea cum i-am avut, da? Dacă oricum nu vor mai fi dependenți de noi, ci ei dimpotrivă își vor crea propriile destine, propriile familii, atunci înseamnă că tot ce ne-a mai rămas este părtășia cu ei, este prietenia cu ei. Este să mergem împreună, noi și ei și Iisus. Unul dintre cei mai mari apologeți ai secolului trecut s-a numit Francis Schaeffer. Într-una din cărțile lui, el spune cam așa, parafrazez. El a avut un singur băiat. Zice el, când mi-am dus copilul la biserică, la binecuvântare, cum am zice noi, mititelul, bebelușul, când mi l-am dus la biserică și l-am purtat pe brațe, eu, tata, el, copilul, el, băiețelul, când l-am dus și când l-am pus înaintea Domnului prin slujitor și când s-au făcut rugăciuni asupra copilului și asupra noastră ca părinți, dar când l-am ținut în brațe în momentele acelea emoționante, povestește Schaeffer, m-am gândit așa și m-am rugat, Doamne, copilul pe care eu îl țin în brațe acum, bebelușul acesta neajutorat, să crească mare, iar când va fi mare, fă din el fratele meu în Hristos. Așa mi-a plăcut rugăciunea asta. Eu, de exemplu, n-am făcut-o, că n-am avut atâta minte ca Schaeffer, știi? N-am avut atâta minte. Că o făceam și eu dacă aveam mintea. Dar chiar la asta nu m-am gândit. Eu numai tot am zis, păzește-l, Doamne, păzește-l. El a mers mai de, vezi, minte de apologet. Adică, știați, numai câțiva într-o generație. Bine că ne-a spus cum s-a rugat. Fă-l. Și după ce s-a rugat, zice, mi-am imaginat cum va fi el mare. Eu voi fi bătrân și neputincios, el mare, în putere, cu familie, cu om credincios. Și cum el mă va ridica pe mine, cum el mă va încuraja, cum el se va ruga, cum el va spune, tata, lasă că va trece, totul va fi bine. Și cum el va fi fratele meu, cel puternic, în Hristos. Acum sunt tată și fiu, dar dacă lucrurile vor merge bine, vom fi frați. Și ce poate fi mai înalt decât părtășia frățească? Chiar și așa, în familie, știți? Chiar dacă rămânem, sigur, rămânem ceea ce suntem, asta nu ni se ia, dar e parcă mai mult, e parcă o finalitate, e parcă un apogeu, e parcă extraordinar să ajungem și la nivelul acela. După ce i-am purtat spre Iisus, după ce l-am adus pe Iisus, acum împreună să umblăm cu Iisus, cu toții, să ne ajute Dumnezeu.